Compile. Nu. Nu e bine. Control save. Missed messages. Mãe, esse suedă. Faci-o, mãe, essa suagă essa. Bune. Ești admin și nu știi asta? E pe aici. Vai de capul tău. Dă-i o fumigenă. Că nu știu pe unde e. Ah, e mai în spate. Aoleu. Să ne uităm. Care este cea mai plătită cursă de la Tracker? O băgăm și pe asta? Cred. Stai, Dumnezeu, textura asta și nu... Ce frumos vorbește această fată. Dar aveți anti-aim-ul? Ce? Aveți anti-aim-ul ăla după panel, care n-ajută la nimic, nu te lasă să faci C-shot. Nu știu. Pe panel scrie acolo mare, sus, Nu mă uit acum. cu Da, anti-aim. știu ce e, l-am văzut, nu m-am uitat. Gras. Fanta ăla își vede interesul. Am văzut, la 6 ore pe lună. Am 7 ore pe zi. Mai mult îmi dau eu interesul pentru școală decât își dă el pentru sand, în momentul de față. Nu aici? Nu modifică și scripterul serverului. Care e Mario! scripterul? De fapt de pace. Las că vine. Care e scripterul serverului?